Vă salut din toată inima cu pacea Domnului. Fiți bineveniți în casa lui Dumnezeu în ziua sa cea sfântă și vom deschide spre slava Domnului Dumnezeu în numele Domnului nostru Iisus Hristos, serviciul divin al școlii de sabat, cu cântarea numărul 620, voi care locuiți sub soare, veniți în sfântă sărbătoare, adorare. Să ne așezăm pe genunchi. Părintele nostru din ceruri, în numele Domnului nostru Iisus Hristos, îți mulțumim din toată inima pentru că ne-ai dat posibilitatea ca să ne întâlnim din nou cu tine aici, în casa de rugăciune. Credem, Doamne, că acest loc este un loc sfânt și binecuvântat de tine, și te rugăm din tot sufletul și din toată inima noastră ca binecuvântările acestea că tu reveri și astăzi peste noi să fie în tot cursul vieții noastre. Te mai rugăm, Doamne, în numele Domnului Iisus, să conduci tu școala de sabat, să lucrezi tu cu instructorii tăi în așa măsură încât să vorbești prin gura lor și cei care sunt la grupe să le vorbești tu prin gura lor ca să fim zidiți din punct de vedere spiritual. Lucrează, Doamne, în viața noastră în continuare și inima noastră să fie întotdeauna liberă ca să poți să pătrunzi tu prin Duhul Tău cel Sfânt și să înlături toate piedicele care stau în calea Ta către Tine. Doamne, Tată, în numele Domnului Iisus te rugăm să ai grijă și de cei care sunt bolnavi în biserica noastră. Pe unii îi cunoaștem, iar pe ceilalți nu îi cunoaștem, dar Tu îi știi pe fiecare în parte. Te rugăm, Doamne, în această zi să mângâierea Ta să fie peste ei și lucrarea mâinilor Tale, dacă e cu putință, să-i vindeci, vindecă-i, Bunule Părinte.
Te mai rugăm, Doamne, să ai grijă și de familiile noastre, de copiii noștri acolo pe unde sunt și cu cine sunt, să le porți de grijă și cei care nu sunt în credință, Doamne, fie soții, fie soți, fie copii din casele noastre, din toată inima te rugăm, Doamne, umblă la inimile lor și înlătură piedicele care stau în calea lor, dar recunoaște că sabatul tău este sabatul sfânt și binecuvântat de tine. Și în felul acesta, Doamne, dacă înlături Tu această piedică, care este pentru toată lumea dintre pământul, că sabatul nu este recunoscut de ei și Tu vrei să îl cunoască toată lumea, asta este piedica cea mai mare de a nu veni în biserica Ta și Te rugăm din tot sufletul, fă ca lumina sabatului să pătrundă în mintea lor și inima lor și să-i aduci în biserica Ta. Te mai rugăm, Doamne, ca să ne porți de grijă în continuare și prezența Ta divină, așa cum am mai spus, să nu lipsească din viețile noastre. Amin. Bună dimineața și pacea Domnului! Permiteți-mi și mie, ca la începutul acestui an, să vă fac și o urare. Și anume, îmi doresc pentru această biserică și pentru mine, familia mea, o sănătate deplină, atât fizică cât și spirituală. Și am o urare și mai specifică, să zic așa. Nu e chiar corect, dar vreau să înțelegem că mă refer la ceva anume. Îmi doresc să avem cu toții o vedere clară. Să avem ochi sănătoși, pentru că în Matei, capitolul 6, cu 22, găsim scris: ochiul este lumina trupului. Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul va fi plin de lumină. Așa că vă doresc în acest an o sănătate deplină, un ochi sănătos și, bineînțeles, trupul, bineînțeles, că va fi plin de lumină. Îmi doresc mult ca prezența lui Dumnezeu și lumina lui să fie în sufletele noastre. Cunoașteți, cred, acea veche poveste cu tâlc despre un grup de oameni care erau orbi. Și, mulțumesc, și s-au adunat ca să descrie un elefant. Fiecare dintre ei a pipăit elefantul. La urmă au concluzionat: elefantul este un turn. Altul spune: elefantul este o găleată. Altul spune: elefantul seamănă cu un templu. Și până la urmă s-au luat la ceartă, pentru că nu ajunseseră la o idee comună, pentru că, de fapt, ei nu văzuseră elefantul în întregime, pentru că erau orbi. Și fiecare a pipăit o anumită parte a elefantului. Așa se întâmplă adesea, poate ne vine să zâmbim, dar așa se întâmplă de multe ori și cu noi din punct de vedere spiritual. Atunci când nu avem perspectiva lui Dumnezeu și ne luăm doar după ideile noastre, după părerile noastre, considerând că ele sunt măsura tuturor lucrurilor. Ceea ce vedem noi este cel mai bine, cel mai corect. Se întâmplă adesea, nu știu dacă ați auzit, de persoane care se vede clar că nu au o sănătate foarte bună și îi îndemni: uite, ar fi bine să mergi la un medic, ar fi bine să faci niște investigații, că nu-mi place cum arată fața ta, e cam palidă, e... Dar am auzit spunându-se: ei, eu nu mă duc la medic, de ce să aflu eu ce îmi spune doctorul? Mai bine să nu știu. Credeți că e înțelept? Eu cred că nu este înțelept în ceea ce privește trupul nostru, dar mai ales când este vorba de sufletul nostru. Am avut șansa, ocazia, să lucrez un an doar la oftalmologie. Și acolo veneau fel și fel de oameni cu diverse probleme.
Dar ce mă bucura cel mai mult era că atunci când oamenii veneau așa de busolați și medicul le punea lentila potrivită, ei așa de bucuroși erau, așa luminați la față, pentru că acum vedeau clar. Dar s-a întâmplat ca să vină, eu știu, în urgență, alți oameni care fie au avut un accident, fie le-a sărit, de exemplu, un șpan în ochi și au venit să-l scoată. Și medicul cu care lucram atunci era foarte minuțios așa în a face o anamneză corectă, în a face un consult complet și încerca să-i evalueze. Descoperea la unii dintre ei că aveau o vedere atât de slabă, minus 5, minus 7, dar ei nu știau că nu văd bine. Chiar am avut o bătrânică și medicul i-a spus, dar eu sunt atât de uimită că era medic, cum de nu te-a călcat nicio mașină până acum? Cum de ai mers pe stradă și n-ai pățit nimic? Nu, că eu cred că n-am nevoie. Eu m-am obișnuit așa. Și o înțelegeam, pentru că dacă n-a fost obișnuită să vadă lucrurile clar, îi se părea că era ceva foarte normal. Și după ce medicul i-a dat ochelari, vai, atât de fericit a plecat, a zis, în sfârșit văd și eu lucrurile atât de bine, conturul lor, totul e altceva, e o altă lume, descoperise altceva. Se întâmplă că diavolul are două capcane și pentru noi, creștinii. Fie ne pune niște lentile fumurii și negre, ca să vedem lucrurile așa întunecat, trist, deznădăjduit, unii dintre noi chiar ajungem la depresie. Sau o altă capcană, o altă parte, este că el pune niște lentile așa în credere în sine și ajungem să fim mândri de noi. El nu vrea să fim în echilibru niciodată, să vedem clar. Ori ne aruncă într-o parte, ori în alta. De aceea, medicul ceresc spune, aveți nevoie de alifie cerească. Tu, Laodiceea, ai nevoie de alifie cerească. Tu crezi că vezi lucrurile clar, dar nu le vezi clar. E constatarea unui medic. Tu așa crezi că e totul în ordine cu tine, dar nu este așa. Cred că fiecare dintre noi am trecut prin anumite experiențe asemănătoare. Ai văzut ceva în viața ta, ai văzut ceva în viața fratelui tău, în familie, la sos, la soție, eu știu, și apoi ți-ai dat seama că ai văzut greșit, că ai fost păcălit, că ai văzut lucrurile distorsionat și cât de rău este când îți dai seama că ai văzut greșit. La începutul acestui an mi-am pus și eu ținte, cum v-a spus și dumneavoastră, fiecare dintre dumneavoastră v-a spus ținte. Și săptămâna trecută, să știți, am fost și eu foarte tristă. Mi-a pus și mie diavolul niște lentile așa fumurii, să cred că acele ținte nu le mai pot duce la capăt. Unele dintre ele nu m-am ținut de ele așa cum mi-aș fi dorit. Și atunci m-am întristat, așa m-a cuprins o întristare și am zis împreună cu Apostolul Pavel, o, nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Este experiența noastră a tuturor, cred, la un moment dat, când dorim să atingem un ideal, să ne luptăm cu un anumit lucru și vedem că iarăși cădem. Amintiți-vă că în Romani, capitolul 7, acolo de la 14 la 25, găsim întreaga luptă a lui Pavel. Nu avem timp acum să o citim, puteți să o citiți acasă, dar e interesant ce spune el, că văd în mine o altă lege. Eu vreau să fac binele, dar mă trezesc că fac răul. Ce vedeam eu în mine? Un om care nu va putea birui. Și am zis, Doamne, eu trebuie să mă gândesc și să analizez foarte bine ceea ce vezi Tu. Că s-ar putea ceea ce văd eu să nu fie adevărat. Sau se întâmplă situații în care oamenii spun, mie nu-mi trebuie, eu stau bine. Ați auzit, oameni, eu n-am nevoie de pocăință. N-am dat în cap la nimeni, n-am făcut nimic rău, sunt în regulă. Și totuși medicul ceresc spune că nu sunt toate lucrurile în ordine. Trebuie să ne luăm timp, să privim asupra noastră, să ne analizăm și să-L rugăm pe Domnul
să ne lumineze El privirea și să înțelegem adevărul cu privire la viața noastră. În inima noastră, în această dimineață, putem să spunem: Doamne, nu vreau să plec de aici până n-ai să-mi spui adevărul despre mine. Vreau să văd clar lucrurile. Vreau să văd pe cei din jurul meu așa cum îi vezi tu, prin perspectiva ta. Nu cum îi văd eu cu lentilele mele murdare. Cum se vedea Gedeon când Domnul l-a chemat la slujba de a salva poporul? Cum se vedea el? Doamne, sunt cel mai mic, pe mine m-ai găsit? N-ai găsit și tu, Doamne, pe altul? Da, Gedeon, pe tine te-am găsit. Tu ești potrivit pentru această lucrare. Poți tu, Gedeon, să admiți că eu văd mai bine decât tine, văd mai departe decât tine lucrurile? Ce vedea Moise la el când Dumnezeu l-a trimis în Egipt? Un om cu vorbirea greoaie. La fel vedea și Ieremia, știți bine. În Ieremia 1:6 spune: Eu, Doamne, nu știu să vorbesc, sunt un copil, pe mine m-ai găsit? Aceasta era perspectiva lui. Ce vedea Anania, de exemplu, la Pavel? Doamne, Tu mă trimiți la omul ăsta, la prigonitorul ăsta? Doamne, ăsta face prăpăd, Tu la el mă trimiți? Tu te gândești la cine mă trimiți? Da, Anania, eu știu la cine te trimit. Era adevărat ce vedea Anania? Ba da, era foarte clar, el era un prigonitor. Sigur, era foarte adevărat, dar nu vedea totul. Aici e problema. Că Domnul vedea în acel prigonitor ce? Un vas ales. Cum s-a văzut Petru înainte de a se lepăda de Domnul? Cum s-a văzut el? Tare. Dacă toți ăștia te vor părăsi, eu voi merge cu tine până la moarte. Și Petru a descoperit ceva în viața lui care nici măcar nu bănuia să fie. El chiar era sincer când a spus lucrul acesta. Ce au văzut iscoadele în țara Canaan când au mers? Ce au văzut unii, că știm povestirea biblică, adevărul istoric? Uriași. Au văzut lucruri imposibile. Noi să mergem acolo, dar nu putem. E plină de uriași țara aia. Nu avem nicio șansă să biruim. Nu avem. Dar Iosua și Caleb ce spun? Să mergem. Da? Să mergem, că e o țară bună, Domnul ne-a dat-o. Dacă El ne-a trimis acolo, sigur. Deci cu siguranță El ne-o va da. Vedeți două perspective de a privi lucrurile. Toți s-au dus să vadă aceeași țară, dar unul a avut o părere și altul altă părere. Depinde din ce unghi privești. După ce am văzut aceste câteva exemple, care cu siguranță pot continua, sunt multe exemple, mi-am pus și eu, studiind, întrebarea: Doamne, dar Tu despre mine ce zici? Eu văd bine? E o întrebare care ne putem pune și noi în dimineața aceasta și în fiecare zi. Eu văd bine? Văd bine în relația mea cu frații mei, cu cei de lângă mine? Sau le pun o etichetă și spun: ăsta este așa, ăsta este așa. Ești sigur că vezi bine? Ce vezi? Cădem adesea în această capcană. Dar nu ăsta e interesul. Noi, interesul este să privim în noi înșine fiecare și să ne analizăm, să-L întrebăm pe Domnul și cu El să stăm de vorbă, pentru că noi ne dorim mântuirea și dorim ca să fim salvați. Misiunea Domnului Hristos care a fost aceea? Au fost mai multe lucruri care le-a avut în vedere, dar una dintre ele a fost aceea de a deschide ochii orbilor. Și chiar a făcut-o. El vrea ca să ne deschidă și ochii noștri. Și să ne arate o cale nespus mai bună, o cale pe care noi nu o înțelegem. Pentru că noi acum privim într-un chip atât de întunecos. Dar când Dumnezeu ne va lumina calea, vom avea o perspectivă cu totul diferită. Aș vrea să închei
minutele acestea de meditație și introspecție cu câteva cuvinte pe care Michelangelo le-a spus atunci când într-o zi privea un bloc de marmură. În fiecare bloc de marmură văd o statuie clar, ca și cum ar sta înaintea ochilor mei, curățată și perfecționată. Nu trebuie decât să o cioplesc, să-i cioplesc zidurile și să o revelez și altor ochi, ca să privească și ei ce văd eu. Ce frumos! Poate alții nu vedeau ce vedea el. Dar el în blocul acela de marmură deja își imagina, așa se întâmplă în artă, în general, își imagina deja cum arată statuia, cum este, frumoasă, ca și cei care pictează. La fel, de-au din start așa o privire, cum va arăta tablou, cum va fi. Foarte interesant. Așa ar trebui să privim și noi, viața noastră și viața celorlalți. Nu cum este momentan, ci cum poate să devină prin harul Domnului Iisus. Și în această dimineață să cerem Domnului acea lifie cerească pentru a avea o privire clară, o privire curată, pentru că cei care vor avea o privire curată îl vor vedea pe Dumnezeu. Amin. Aș vrea să ne rugăm, e timpul să ne rugăm, mai mult decât să vorbim, și cred că fiecare dintre noi ar vrea să se roage, că de aceea am venit la închinare să ne rugăm. Și nu mi s-a comunicat un caz anume pentru care să ne rugăm, dar cu siguranță dumneavoastră cunoașteți diverse cazuri pentru care vreți să vă rugați sau pur și simplu, eu știu, aveți problemele personale. Ia auziți, este aici o mână în spate. Așa. Auziți. Facem grupe, dacă sunteți și dumneavoastră de acord. Așa, deci pentru cumnata dumneavoastră. O să ne rugăm. Deci în grupele dumneavoastră, pe lângă problemele care le amintiți și doriți să le amintiți, amintiți și pe acel șofer, Daniel, și pe cumnata fratelui nostru. Bine, haideți să ne rugăm.